Astăzi vom încerca ultimele mese ale condamnaților la moarte. Ted Bundy, unul dintre cei mai notorii criminali în serie din istoria Americii, a fost ucis în Florida pe scaun electric la vârsta de 43 de ani. A fost condamnat la moarte pentru viol, necrofilie, evadare din închisoare și peste 35 de acuzații de crimă. Bundy a refuzat o masă specială, așa că a primit ultima masă tradițională: friptură gătită medium rare, ouă, crochete de cartofi, pâine prăjită cu unt și jeleu, lapte și suc. Ia vedeți, fraților, ce masă copioasă a avut Ted Bundy. Bă, da, criminal așa în serie și așa tratament regesc. Hai să vedem, avem pâine cu unt cu ochi. Ia vedeți, aici a făcut fratele vostru două ochiuri. Într-adevăr, nu mi-a ieșit senzațional, eu zic că mi-a ieșit ok. N-am mâncat niciodată pâine cu unt cu ochi. Și hai să vedem vita asta dacă știe ceva, tot gătită de fratele vostru. Am gătit-o un pic mai mult. Ia, sunt curios dacă o bag așa în ou. Ok. Și avem acest hash brown, brown de la Popeyes, deci... Dar nu cred că e bine ce-am luat ăsta, că hash brown e din cartof, ăsta e din făină. Mâncarea n-am ce să zic, e foarte bună. Hai să înghiți și vorbești după aia. Pe Mark Banks. Nu vrea nimeni să vadă morfine. Destul de ciudată combinația, dar destul de bună dacă mă întrebați pe mine. Doar că omul aici a avut un pahar de suc și un pahar de lapte. Ok, intră destul de ciudat laptele cu combinația asta de mâncare. A întrebat Ioana mai devreme că ce fel de monstru bea lapte gol la masă și după a zis: "A, stai, e criminal." Ok, și omul nostru a vrut și niște jeleuri, așa că le băgăm așa. Treacă, meargă, sunt ok. Adică ciudată combinația de mâncare. Spuneți-mi dacă ați mai mâncat și voi vită cu ochiuri, cu pâine, cu unt și cu hash brown, doar că nu am luat nimerii noi. O să-i dau 7 din 10. Ceva de genul. Velma Barfield, supranumită bunica condamnată la moarte, a fost prima femeie care a fost executată prin injecție letală în 1984, de la reintroducerea pedepsei capitale cu 7 ani în urmă. Barfield a cerut o pungă de pufuleț cu cașcaval și o doză de suc în locul unei mese oficiale. Doamna Velma, zici că e de Scooby-Doo, mâncați aici gura ta, a vrut pufuleț cu gust de cașcaval și o doză de suc. Luăm așa o gură de suc. Și luăm și o gură de pufuleț. Ia să vedem, ia vedeți ce frumoși sunt ăștia cu cașcaval de puta șosete. Mamă, ce bun sunt, nu e reclamă, mă jur că nu e reclamă, nu, mă rog de tot. Sunt rachetă pufuleții ăștia. Doamna Velma, din păcate, un alt criminal în serie, dar cu gusturi foarte bune. Adică cred că și-o aș fi ales la fel. Niște pufuleți așa, ce atea vite, ce atea șmechereli, ce atea înghețate. Pufuleța, o clasic, frumos, ca la școală, 2 lei de aia, Lotto pizza de aia, știți? Joseph Mitchell Yogi Parsons a fost un american care a fost executat pentru uciderea lui Richard Lynn Ernest în august 1987. Parsons a făcut autostop cu Ernest în California și l-a înjunghiat până la moarte într-o zonă de odină îndepărtată din Utah. După ce și-a asumat identitatea lui Ernest, Parsons a continuat să insiste că el este Ernest până când a fost arestat într-un final. Parsons, care s-a auto-intitulat Războinicul Curcubeu, a pledat vinovat pentru crimă. În timpul audierii sale de condamnare, Parsons a spus că l-a ucis pe Ernest pentru a evita un avans homosexual, dar nu a putut prezenta nicio dovadă care să susțină această afirmație în apărarea sa. Ultima masă, 3 Whoppers de la Burger King, 2 porții de cartofi prăjiți mari, un shake de ciocolată înghețată cu chocolate chip și un pachet de Hubba Bubba cu struguri. Acest meniu e ceva similar cu ce aș comanda eu, pentru că să fim serioși, cine știe că urmează să moară și eu să mănânce ceva foarte nesănătos, gen fast food. Deci avem aici un Whopper de la Burger King, o porție de cartofi prăjiți mari, un pachet de gumă cu watermelon. Hubba Bubba, trebuie să specifici. A vrut neapărat Hubba Bubba? Da, n-a vrut neapărat Hubba Bubba. Ok, deci Hubba Bubba, băiatul ăsta v-a iubit foarte mult, un shake de ciocolată și înghețată de ciocolată. Bun, haideți să începem cu burgerul. În cazul în care vă întrebați de ce nu mai este Andrei aici, bine, știți că el este certat cu legumele, iar acest burger, după cum vedeți, are câteva legume. Acum să-l stingem cu shake. Burgerul ăsta are gust destul de sănătos. Nu știu de ce, ai luat un burger care nu are sosuri și brânză și tot felul de nebunii. Asta e efectiv un burger cu ceapă, salată, roșii și castraveți. Și carnea asta zici că e făcută pe grătar. A, și vreau să încerc ceva. Dați-mi voie să încerc ceva. Oare și el a făcut același lucru? Oare el și-a luat înghețată de ciocolată ca să-și bage cartofi în ea? De specificat a vrut înghețată cu fulgi de ciocolată în ea. Deci nu e chiar atât de sosoasă ca să poți să comi cu cartofi. Eu o să încercăm cu shake-ul. Ce a fost în stomacul acestui om, numai el știe. Haideți să încercăm și guma. E guma copilăriei asta. Puteți în comentarii voi cum mâncați guma asta. O rupeați așa normal sau mușcați cu totul? Deci mie mi se par niște ciudați oamenii care mușcă din ea. Asta nu-i scopul ei. Uite-l, ciudatul. What the fuck. Ok, bagi frumos și o capsezi aici, vezi? Pac! Frumos, elegant, ca să poți să o împarți cu prietenii tăi. Când eram eu mică, împărțeam guma asta cu prietenii la modul că dacă nu ne rămânea suficientă, mestecam și după aia o dădeam la celălalt și o mesteca și el. Notă la această mâncare? O să-i dau un 6 din 10. Nu e atât de bună, chiar, adică e foarte bună, dar mă așteptam la ceva mai mult de atât. Eu dacă aș fi condamnat la moarte, mi-aș lua 10 burger cu maioneză, cu toate sosurile. Omul ăsta și-a luat așa, ceva semi-healthy lifestyle. Bine. James Edward Smith a fost executat în Texas în iunie 1990. Ia premiul pentru una din cele mai ciudate cereri de masă. O
o bucată de pământ. Deoarece pământul nu era pe lista de alimente aprobate a instituției, oficialii închisorii i-au respins cererea și i-au dat în schimb iaurt. Fraților, tovarășul James a cerut pământ pentru ultima sa masă. Ia vedeți, avem această linguriță, dar a fost refuzat de statul american, care i-a dat, în loc de pământ, iaurt. Să mănânce omului meu, James, așa că o să mâncăm și noi o linguriță de iaurt. Bă, nu e reclamă, dar iaurtul ăsta verde e cel mai șmecher. Știu că poate vă așteptați cu toții să fi mâncat pământ, din păcate nu o să vă nu o să vă satisfac dorințele, doleanțele, dar puteți să vă uitați la mine bucurându-mă de acest iaurt răcoritor în această zi toridă. Cu ocazia asta, fraților, nu cred că ați mai văzut de mult pe canalul nostru de YouTube piscinica din spatele casei, care, bă, e rece, dar parcă nu e așa rece, nu știu, adică pentru mine e un pic rece, dar cred că cine are tupeu și cui place apa mai rece așa în piscină, cred că deja ar putea să sară. Ne bucurăm de iaurtul nostru și vedem ce au mai mâncat și ceilalți criminali. Earl Forrest și prietena lui s-au certat cu Harriet Smith, care ar fi renunțat la o înțelegere prin care i-ar oferi lui Forrest o mașină de tuns iarba și o casă mobilă dacă ar fi prezentat o sursă de metamfetamină. Forrest i-a împușcat și ucis și pe Smith și pe un vizitator, Michael Wells, înainte de a fura o cutie care conținea metamfetamină și de a se întoarce acasă. Într-un schimb de focuri cu poliția, Forrest l-a împușcat și ucis pe adjunctul șerifului Sharon Barnes și l-a rănit pe șeriful Bob Wofford. Forrest însuși a fost rănit în schimbul de focuri. Ultima masă completă, paste, friptură, roșii, castraveți, o bucată de fruct, o bucată de tort cu ciocolată și un pahar cu lapte. Domnul Earl Forrest a vrut și el să mănânce din nou, avem această vituță, castraveți, roșii, paste, un fruct și o felie de tort. Fraților, așa că hai să începem să gustăm din fiecare. Vita asta a mai gustat-o, deja s-a răcit un pic. Încă e bună, n-am ce să zic, chiar am gătit-o bine. Hai să luăm și o gură din aceste paste, făcute tot de mine. Ciudată combinația, dar bună. Paste cu steak, top, gen, chiar e foarte bună combinația. Nu înțeleg legumele astea. Roșia mai are sens în paste, că oricum sunt paste cu roșii. Dar castravetele ăsta, mi se pare că n-are nicio legătură. Efectiv, e paste cu castraveți? No, no, big no. Vită cu roșii și cu paste, ok. În articol scria că a vrut un fruct, așa că nu știam ce fruct a vrut, așa că avem un număr aici. Băiatul nostru a vrut și el un pahar de lapte, adică stați liniștiți că nu... Oamenii mei sunt cei mai mari fani lapte în America, n-ați văzut așa ceva. Mărul ăsta e bun într-una, l-am tăiat de ceva timp, de asta așa s-a oxidat un pic. Foarte bun mărul, din nou nu are nicio legătură cu restul de mâncare. Și avem și această felie de tort. Ioana să zic că s-a chinuit foarte mult să fac acest tort astăzi, toată ziua a gătit tort până a ieșit această bucată. Glumesc, l-am cumpărat. Ia să gustăm. Nu e cel mai spectaculos tort, sincer să fiu cu voi, se putea mai bine, dar e ok. Masa acestui om o să-i dau nota 6 din 10, 6 din 10 pentru că nu au sens chestiile, laptele ăsta cu mărul, cu castravetele, cu vita, cu... nu are niciun sens, niciun sens nu are, ele când le mănânce împreună sunt horror, nu vă recomand această masă. În 1956, Barton Kirkham a ucis 2 angajați în timp ce jefuia un magazin alimentar. Înainte de a fi executat în 1958, i-a cerut directorului închisorii pizza și înghețată pentru că, citez, primește brânză, carne și orice altceva într-o singură masă. Nu e nevoie de atât de multă agitație. Frații mei, îl avem pe domnul Barton, care a cerut așa, a cerut pizza și înghețată. A zis că vrea pizza pentru că domne are și brânză, are și carne, are și alată, are și de toate, ca să nu mai ne chinuim să ne facem cum au făcut ceilalți. Vreau și steak, vreau și aia, vreau și lapte, vreau și pe mama și pe tata. Oh, meu, a zis: "Bă, nu vă chinuiți, fraților, dau o pizza pentru fratele vostru dacă se poate." Așa că, ia, vedeți, avem aici mare înghețată. Băieți, vă dați seama că nu cred că i-au dat la băiatul meu un chil de înghețată, dar asta am putut și noi, știți că asta era mai ieftin. Nu, prima dată o să luăm din pizza, fiți atenți. Ia vedeți cum a tăiat regina mea feliuța asta de pizza, da? Talentul României. 100 în 1000 milion nu le-am mâncat în același timp. Vă zice fratele vostru că e îngrozitor. Este absolut îngrozitor, fraților. În combinația de pizza cu înghețată, pun pariu că întâi am mâncat pizza și după aia am mâncat înghețată cu un om normal. Așa că noi să ne bucurăm de această pizza, care este foarte bună. Este pizza, am făcut-o eu, cumpărat din Italia, nu este pizza congelată. În 1960, Victor Figure l-a atras pe Dr. Edward Bartels într-o cameră de motel unde l-a împușcat și l-a ucis. Figure a fost arestat când a încercat să vândă mașina medicului. Pentru masa sa finală, Figure a cerut o singură măsline cu sâmburele lăsate în untru. Fraților, trebuie să mănânc o măsline, nu-mi plac măsline. Nu știu dacă am mâncat vreodată măsline. Cred că am mâncat toată pe pizza odată acum mult timp și nu mi-au plăcut neam. O să luați parte la un eveniment istoric. Deci Andrei n-a gustat în viața lui măslinele. Eu iubesc măslinele și astăzi o să fie prima oară în viața măsline, lui când încearcă măsline. Avem măsline de astea ca la măta, cu totul. Poate o să-ți placă și o să încep să mănânc.
Mamă, ce acre sunt! Bă. Știți teoria măsliniei că în fiecare relație de succes e unul care iubește măsline și unul care le urăște? De ce sunt așa acre? Sunt foarte bune! Nu se zice omul nostru Victor a vrut o măslină, că e așa mega acră și are și o poveste destul de interesantă. El a cerut o măslină cu sâmbure în ea și după ce l-au omorât, l-au rezolvat pe băiat, ați înțeles, i-au găsit și că sâmburele de la măslină în sacou și povestea că domnule, el a vrut practic din acel sâmbure să crească un copac care să semnifice pacea în lume, da, o prostie de genul ăsta, adică tu ești mare criminal în serie, primești pedeapsa capitală și tu vrei, domnule, din sacoul tău să crească un copac pentru pacea în lume. Vrăjeală, vrăjeală! Ferdinando Nicola Sacco și Bartoleo și Bartolomeo Vanzetti au fost ucis în Massachusetts pe un scaun electric la vârsta de 36, respectiv 39 de ani. Au fost condamnați la moarte pentru două capete de acuzare de crimă. Pentru ultimele lor mese, Sacco și Vanzetti au cerut supă, ceai, carne și pâine prăjită. În 1977, guvernatorul Massachusetts a emis o declarație în care spunea că au fost judecați și condamnați pe nedrept. Ia să vedem, frații, următoarea masă constă în supă la plic, o felie de pâine, un ceai și din nou vită, bă băiatule, bă, deci m-au nebunit cu vita asta oamenii, dar cred că i-au rupt pe buzunar pe statul american, dar eu am dat 17 lei, am luat de la Carrefour frumos niște șnițel de vită, hai să luăm o gură din supița asta, ia să vedem, mie chiar îmi place supă la plic, așa odată pe an, vă dați seama că nu e mâncarea mea preferată, dar unor mai am poftă de acum, mai am poftă de parizer, de pateu, de chestii din astea pe care le mâncam când eram mic, nu știu, e bună supă la plic, înțelegeți, te unge așa pe suflet, într-adevăr, e de 10 ori mai bună o supă făcută dintr-o găină de țară, ceva nebunel, șmecherel. Da și asta la plic așa, la 2 lei, mamă ce bună e, mai ales când știi că eu, spre exemplu, când eram mic, nu prea mă lăsa mama să mănânc eu prostii din astea, știi că eram noi, adică noi, gândiți-vă, eu când eram mic n-am avut microunde, pentru că era zvonul ăla că domnule e cancerigen, ați înțeles, da? Și eu am avut cuptor electric toată viața când eram mic, îmi lua 25 de minute să mă încălzesc mâncarea în loc de 25 de secunde. Supă la plic, ce să zic, genială, vita asta, păi, deja m-am săturat de ea, deci nu mai vreau să o văd, sincer. E rece bocna deja, hai să vedem cum merge cu supa, chiar sunt curios. Vezi că merge bine rău, ești nebun? Mamă! Merge super bine, băieți, deci e senzațională combinația. Cred că îmi place cel mai mult de până acum, o să-i dau un 8 din 10, 8.50 din 10 deja cu felicitări, e wow, deci chiar e wow. Hai să vedem ceaiul ăsta, nu scria de ce aromă vrea ceaiul, domn, nu vă dați seama, dar mi-am cumpărat de la magazin un ceai de ananas, n-am băut niciodată, chiar sunt curios cum este, ia să vedem. L-am lansat ca l-a infuzat un pic cam mult. Nici nu am pus miere sau chestii că vreau să văd ce gustare. Ce să zic? Nu e senzațional, nu înțeleg care e treaba cu ceaiul ăsta aici, dar vită cu supă la plic, bombă, bombă, deci super bombă.